În peisajul mediatic din România se regăsește începând din anul 2011 revista Alpha Omega TV Magazin. Publicația se adresează credincioșilor români de diferite confesiuni, din țară și din străinătate. În paginile revistei sunt articole referitoare la viața creștină și la modul în care valorile biblice pot fi aplicate zi de zi. Eu cred în presa scrisă și cred că revista pe care Alpha Omega o produce aduce multe informații noi și aduce niște păreri foarte valide de la niște oameni care în smerenie își explică sau povestesc din înțelegerea lor asupra unor lucruri cu o profunzime destul de mare. Primesc revista și o citesc și să știți că de foarte multe ori mă inspiră anumite articole și le păstrez pentru că îmi sunt de folos în luările mele de cuvânt sau în activitatea mea de documentare pe anumite proiecte. Mă bucur deosebit de mult și am o foarte mare dragoste pentru revista Alpha și Omega. Ca atare urmăresc cu deosebit interes apariția și vă mărturisesc că nu scapă niciun articol necitit sau neconspectat. Mă bucur că găsesc informații despre Israel, despre televiziune, despre radio, la fel și despre minunații oameni care lucrează în această publicație. În ce privește activitatea și revista Alpha și Omega, pot să spun de asemenea că sunt foarte încântată. Citesc de câte ori îmi apare revista, de câte ori reușesc să o procur. E o revistă interconfesională. Îmi place că revista îi stârnește pe toți la căutare și la dragoste frățească, indiferent de confesiune. La început, revista era axată pe tipărirea grilei de programe a canalului de televiziune, dar în timp abordarea s-a lărgit și prezintă și articole grupate în jurul unor teme de interes. Tipărim revista Alpha Omega TV o dată la 2 luni. Revista Alpha Omega TV conține 2 părți. Partea de program TV al canalului Alpha Omega TV și partea de articole care sunt grupate pe o temă centrală, tema revistei respective. Eu personal citesc aproape toate articolele, mai ales Sarea și Lumina. A fost unul dintre temele acum vreo câteva luni de zile. Am fost foarte, foarte conectat și îmi place atât de mult această temă. Chiar vă încurajez în continuare să mergeți pe teme relevante, pentru că sunt pastori tineri ca mine care își doresc să fie sare și lumină în societate, în oraș, în județ, și prin ceea ce s-a scris acolo, diversitate de opinii, asta îmi place, nu există o omogenitate în idei, ci există o diversitate. Asta este un lucru extraordinar și vă încurajez în continuare să faceți lucrul acesta, pentru că este spre slava Domnului și spre zidirea bisericilor locale. Revista, aflată în al 10-lea an de apariție, urmărește prin temele propuse interconectarea creștinilor români. Ei pot afla ce fac credincioșii din alte biserici sau organizații din România și din lume. Articolele din revistă sunt fie contribuții de la colaboratori, articole scrise de unii sau de alții, sau sunt transcrieri din emisiuni, transcrieri din filme, din documentare, din știri special. În revistă avem ocazia să fim în contact cu multe știri creștine, cu multe lucruri care se întâmplă în această lume și sunt chiar motive de mijlocire pentru noi. Eu primesc regulat de la Alpha și Omega revista și am fost plăcut impresionat în ultimul număr să văd o serie de articole despre rugăciune. Oameni mari ai lui Dumnezeu și chiar din oastea Domnului, care stăteau în rugăciune nopți întregi și alte grupuri care au întâlniri de rugăciune la București și în alte părți ale țării și a fost o încurajare pentru noi să vedem că și în alte părți ale țării oamenii se adună la rugăciune. Subiectele abordate sunt diverse și de actualitate, precum avortul și adopția, știința și educația, raportarea la muncă, dilemele tehnologiei, raportarea la stat și politică, prezența creștinilor în spațiul public. O altă direcție tratată a fost cea de înțelegere a vremurilor. E foarte relevant revista, în principal subiectele care le abordați, legate de cultură, de societate și de tot ceea ce înseamnă avansarea Împărăției lui Dumnezeu astăzi în România și pe pământ. Vă urmăresc cu interes, vă citesc aproape toate revistele, nu pot să mint să spun toate, dar aproape toate revistele rezonez foarte mult cu mesajul, cu viziunea holistică de a atinge societatea și vreau să vă spun că multe din articolele pe care dumneavoastră le susțineți și le promovați sunt lucruri pe care încercăm să le împlinim în biserica locală, care sperăm noi să aibă impact și în societate.
Tirajul revistei Alpha Omega TV Magazin este acum de 8.000-10.000 de exemplare față de 3.000 în primul an de apariție. Totodată, numărul paginilor s-a dublat de la 16 la 32. Revista apare odată la 2 luni și este distribuită gratuit. Beneficiarii sunt telespectatorii care urmăresc canalul TV, biserici și diferite organizații. Deși avem mult de lucru pentru fiecare număr al revistei Alpha Omega TV Magazin, totuși, de-a lungul anilor am primit destul de multe reacții de la oameni care ne spun că apreciază revista noastră, că apreciază articolele, faptul că și-au lărgit perspectiva, că află despre lucruri și înțeleg poate mai bine anumite lucruri și uneori chiar îi provocăm la rugăciune pe acele subiecte. De aceea, cred că se merită să continuăm să tipărim revista Alpha Omega TV Magazin. În anul 2019 au fost tipărite și distribuite aproape 50.000 de reviste, a căror valoare depășește 50.000 de euro.